poate ca să știi, dar găsești pe internet, călușarii, e un blestem. E un blestem și asta care a căzut la pat, dacă trebuie să știe, dacă trebuie să știe, care a căzut la pat, dă-l mai încet, dă-l mai încet. Dă-l mai încet să explic fetișa. Dar trebuie să știi și... Păi lasă-l joacă prima dată și după aia... Care a căzut la pat și că călușul, ești luat din căluș. Din călușarii sunt 9 inși. Și ăla care a jocul înainte, deci ăla e profesor. Și nu se oprește din joc, trebuie să știm așa. Nu se oprește din joc până nu se ridică la bolnav în pat. Deci aia un joc, deci un blestem și ei 9 inși au un jurământ. Dar tu trebuie să știi așa. Tu nu știi să te văd eu. Bă, da, nu pot să fac. Deci pune bățul care are un băț special, un baston. Și are un sistem de, diferent sistem de călușul. Sunt și fete și femei și... Și asta e cu fluiericiu, că asta vrea să... Aia e fluierătură așa. Aia vrea să zic. Ia uzi una! Deci asta e sistemul de joc. Ăla mai dă o dată o fluierătură. Adu două! Deci se schimbă, dar se schimbă sistemul de da, știi? Eu nu pot să mai mi-aduc aminte, știi? Eu așa, adică după ce memoria mea, mi-aduc aminte. Deci care? Una. Care? Stâng înainte. Drept, scutiți drept înainte. Ha? Ia uzi! Deci asta nu schimbă bățul de aici până nu se schimbă melodia. Deci are și lăutar cu el. Deci chiar face faza. Acum se schimbă, iau! Ia uzi! Bine că asta nu e melodia care... Deci ca să înțelegi cansoane, cansoane ca să înțelegi. Deci cansoane asta ca să înțelegi asta nu e... Acum el începe cu dreapta. Piciorul meu drept, cu drept, fața. Deci e un joc tradițional românesc, trebuie să știe. Deci, cum să zic, deci e un joc tradițional românesc. Tactul trebuie să știe, călușul. Călușul, tactul că e om vorba, e tactul, el trebuie să știe. Eu am explicat așa ce am știut și ce am putut. Ia auzi, băi, auzi să-ți bag ceva frumos cu vânătorul, fii